Uitați câinele meu, n-l vedeți? Ia picioarcă. Că o leacă. El. E măcat are. O cheamă Alfa și e fată. Sunt aici. Vedeți? Acolo la oglindă. Mă uit la un videoclip. Uite, duci! Mă să fac până la o oră. Vedeți? Aici mai are o leacă și gata, termină episodul. E frumos camera, asta.